Bună ziua, dragii mei! Astăzi la meserie tehalesc. Case pe structură din lemn, OSB-ul, cu scândură, 145 pe 50 sau 150 pe 50. Astăzi am pus acoperișul și continuăm. Mai avem multe reglaje de făcut. Totul a fost prins aproximativ, ca să putem să le strângem la final cum trebuie. Da? Deci cam asta este. Ne trebuie o mașină cu percuție care își face treaba cu brio, o bormașină din asta, da? Curent, una din asta de beton, burghiu, dibluri, OSB, lemn, boloboc, o altă bormașină, da? Diferite șuruburi, negrese, diferite capete de bormașină, cu percuție, diferite ăștia, mărimi, da? Boloboc, o din asta ca să tăiem USB-ul perfect drept, cu baterie de la Hainer. Avem baterie și pentru aia și pentru asta, deci am luat la set. Foarte, foarte mișto, foarte bune, sunt foarte bune. Hainer ăștia sunt foarte bune, da? O din asta de mașină de jlefuit. Am mai jlefuit câteva scânduri, da? E suficient la puterea asta. Un boș din asta care taie, cu care tăiem scândura, da? Dedeman, Leroy și multe alte chestii pe aici prin plasă. Și cam atât aveți nevoie ca să vă faceți o bucătărie de vară sau ce vreți voi. O ruletă, un creion. Ăștia sunt sculele de care aveți nevoie. Vine un cutter, un ciocan și cam atât. Numai bine!